Bună fetelor și bine v-am regăsit din nou pe canalul meu de YouTube. Astăzi, așa cum ați văzut și în titlu și în descriere, o să facem primul video din serie care se numește Mă machiez cu fiecare paletă pe care o am în colecția de make-up pentru ochi. Această serie a luat naștere dintr-un comentariu pe YouTube pe care l-am primit de la una dintre voi, care m-a rugat să fac swatch-uri la fiecare paletă de farduri pe care o am, iar de acolo ulterior am dezvoltat ideea și m-am gândit că de ce nu mai bine să fac câte un make-up la ochi folosindu-mă doar de câte o paletă pe rând. M-am gândit că poate fi atât de ajutor cât și un challenge pentru mine, pentru că eu de obicei nu mă machiez la ochi cu o singură paletă. O să vă arăt în momentele următoare și paleta despre care vorbesc, o să vă arăt și culorile din ea și cum am realizat machiajul ochilor, pentru că machiajul tenului nu îl voi face pe cameră, îl voi face out of camera. Am considerat că această serie de clipuri nu vreau să fie extraordinar de lungă, motiv pentru care voi face pe cameră machiajul ochilor, iar machiajul tenului ulterior, iar apoi o să vin către voi cu machiajul final, care de data aceasta este acesta. Mi se pare că a ieșit foarte bine, dar haideți să vedem mai bine cum l-am realizat. Spor la vizionare, ne vedem la final. Bye! Așa cum am spus anterior, vom începe machiajul ochilor. Deja mi-am făcut out of camera sprâncenele și mi-am aplicat un lip oil, pentru că seria aceasta de clipuri va fi strict despre machiajul ochilor. Tenul îl voi machia după aceea și voi reveni cu rezultatul final către voi. O să încep clipul prin a vă arăta paleta. Acestea sunt culorile cu care noi vom lucra astăzi. Vreau ca fiecare clip din această serie să se bazeze ca și culori strict pe paletele respective. Nu vreau să aplic alte farduri mono sau glittere sau orice altceva. Voi folosi doar baze de ochi, concealer și paleta vedetă a clipului. Și să începem. O să încep prin a aplica o bază de ochi, baza de ochi de la MAC, pe care eu o folosesc destul de mult. Este una din preferatele mele. Îmi mai place foarte mult și cea lichidă de la Anastasia Beverly Hills. Nuanța la această bază este soft ocre. Eu o aplic cu o pensulă de genul acesta din păr sintetic, ca să nu îmi strice perii la celelalte. Sper că mă văd bine în cameră, că eu încerc să mă văd ok și pe cameră și să mă văd și în oglindă, să văd ce fac efectiv, pentru că oglinda o am fix aici sub cameră. Îmi place super mult baza asta de la MAC, pentru că este ceva mai opacă. Mie îmi plac bazele astea de ochi opace, care mi-acoperă venele de pe ochi sau culorile pe care le mai am pe pleoapă. Sper că nu se aude de afară zgomot, pentru că am geamurile deschise, este foarte cald. Deși afară e frig, în camera mea este foarte, foarte cald. Motiv pentru care am geamurile deschise, era să zic aprinse. Mi-am aplicat pe ambii ochi baza, motiv pentru care în momentul ăsta cred că arăt ca un panda. Și o să vin cu o altă pensulă mai fluffy și o să o blenduiesc cum trebuie, pentru că eu doar am aplicat-o pe suprafața pleoapei. Vedeți ce culoare frumoasă și uniformă am acum față de cum se vedea înainte. Se pare că arată mult, mult mai bine. Și cam așa arată
ochii pregătiți pentru fardul de ploape. Nu prea am idee ce o să facem astăzi. O să vreau să vin cu culoarea aceasta, să-mi setez foarte bine baza. O să vin tot cu pensula asta fluffy, să așez fardul pe întreaga suprafața ochiului. Îmi place să setez baza cu un fard din acesta deschis. Iar după aceea putem să continuăm machiajul. Voi veni cu o pensulă de data aceasta din păr natural. Aceasta. Pensulele sunt unele de la Bailey, unele de la Noderm, unele de la Morphe. Am mai multe seturi, pe acestea le-am avut curate. Asta pare puțin rozalie, dar este pentru că am folosit-o să blenduiesc un tint din acela de ochi și mi-a rămas impregnată culoarea. O să vin să dau umbră ochiului cu nuanța aceasta. E un rozaliu așa rece spre gri. Și o să dau aici un shade. Îmi plac foarte mult paletele de la Huda. Am doar două, am trei. Am două din acestea mari, pe aceasta Icy Nude și pe cea Naughty. Și mai am una mini. Și am mai avut una, doar că nu știu ce s-a întâmplat cu ea, era neon așa. Sper ca seria asta, sinceră să fiu, să o fac destul de repede. Eu mi-am propus să fac undeva la, nu știu, 2-3 clipuri pe săptămână. În săptămânile în care sunt în weekend acasă. Iar în săptămânile în care nu sunt în weekend acasă, nu știu, probabil un clip, maxim 2. Nu sunt foarte atentă la cum blenduiesc aici în exterior, pentru că oricum acolo pot să șterg după aceea cu apă micelară. Sincer, nu știu cum a ieșit machiajul ăsta. Voi probabil ați văzut în intro. Eu chiar sunt curioasă ce va ieși, pentru că de obicei eu nu mă machiez cu o singură paletă. E un fel de challenge ăsta. Eu mă machiez tot timpul cu mai multe palete deodată. Vreau să mai vin cu o pensulă super curată și să mai blenduiesc o dată foarte bine. O să-mi fac tenul out of camera și mi-am făcut și sprâncenele la fel, pentru că, sincer, nu-mi doresc să fie niște clipuri din alea super lungi. Mi-aș dori să fie relativ ok ca și dimensiune. O să vin cu nuanța aceasta mai închisă. O să aplic nuanțele închise treptat ca să nu pătez. Vreau să vin cu nuanța asta aici spre exterior. La fel și la ochiul ăsta. Vin cam de pe la jumătatea ochiului spre exterior, iar ulterior vin cu aceeași pensulă curată și blenduiesc. Așa fac tot timpul. Cumva mi-a intrat în mână, uneori îmi fac ochii chiar și după ce îmi fac tenul. Dacă nu fac ceva extraordinar de complicat. Dar când trebuie să mă machiez pentru evenimente sau ceva, atunci neapărat îmi fac întâi ochii. Pentru că nu vreau să risc să am fallout și să-mi pice fardul pe machiaj. O să vin cu nuanța și mai închisă. O să iau nuanțele din ce în ce mai închise și o să le aplic.
Pentru că v-am zis, mie îmi place să construiesc culorile, nu-mi place să vin să pun o pată acolo și după aceea să nu pot să mai fac nimic cu ea. Și mereu îmi fac în paralel, efectiv, ambii ochi, pentru că îmi e frică că dacă nu o să mai iasă la fel. Nu știu ce nebunie asta pe care o am, dar absolut tot timpul fac așa. Iar acum vreau să iau o pensulă mult mai micuță, o pensulă de genul ăsta și o să vin cu o nuanță din aceasta închisă și aici. Iar acum o să vin cu o pensulă un pic mai măricică, foarte puțin fard și scutur și blenduiesc. Să dau umbră și dimensiune ochiului. Am început acest canal, serie pe YouTube, pentru că, sincer, îmi place enorm să mă machiez și îmi place tot ce ține de beauty. Cred că v-ați dat și voi seama că sunt pur și simplu înnebunită după make-up și am zis că trebuie să fac ceva în sensul ăsta cumva. Mi-aș dori ca la anul să reușesc să fac un curs. O să vin cu o nuanță din aceasta deschisă și cu o pensulă super mică. Să unesc aici super bine culorile. Iar acum, cu pensula cu care am aplicat baza de ochi, o șterg foarte bine, pentru că nu mai am alta curată de genul ăsta. Și o să vin cu un concealer pe care îl voi aplica pe mână, bineînțeles. Îl folosesc pe acesta de la Tarte. Nuanța este 12N. Este un concealer super bun. Eu sunt foarte mulțumită de el. I-au produs pe pensulă. Și îl aplic așa, vedeți că nu este drept, este cumva în unghi aplicat. Exact cum am făcut și umbrele de la colțul ochiului. La mine să știți că durează relativ multicel treaba asta cu machiajul ochilor. Când mă machiez pentru evenimente, așa de zi cu zi nu neapărat, dar când mă machiez pentru evenimente durează foarte mult. Acum vin cu pensula aceasta, este cumva plată, tot din păr natural și voi aplica rozul acesta de aici de jos. Este un roz pudrat foarte, foarte frumos.
aplic pe partea pe care am pus concealerul. Chiar sunt curioasă cum va ieși make-up-ul ăsta la final. Pentru că eu niciodată nu fac două machiaje la fel, adică nu e exersat înainte sau ceva. Tot timpul fac după ce ideea am în momentul ăla. I don't know. Iar acum o să vin iar cu o pensulă din aceea subțire, așa. Vreau să o șterg foarte bine pe un șervețel înainte să fiu sigură că e curată. Că având firele de păr negre, mi-e cam teamă să nu fi folosit la altceva și să fi uitat să o pun deoparte. Voi folosi roza. Nuanța aceasta de roz. Aici. Să separ foarte bine. Sper că sunt de ajutor tutorialele astea pe care eu le fac, sincer. Pentru că mi-am dorit să fie și de ajutor, mi-am dorit să îndeplinesc și pasiunea cumva. Iar acum, așa arată până în momentul de față. Acum voi vrea să aplic glitter pe centrul ochiului. Și o să folosesc baza aceasta de glitter de la NYX. La fel îmi pun puțin pe mână. Niciodată nu aplicați produsele astea cremoase direct pe ochi sau, nu știu, ceva de genul, că nu va ieși ok. Eu baza asta îmi place să o încălzesc foarte bine pe mână cu degetul. Să o aplic pe ochi prin tapotare, nu prin tragere, niciodată prin tragere. Și o aplic pe zonele pe care am nevoie, pusă foarte puțin. Mă șterg pe mâini. Aștept vreo 30 de secunde să se usuce bine. Iar apoi aplic glitterul. Mie îmi place să-mi aplic glitterul inițial cu degetul, iar apoi iau foarte puțin pe pensulă ca să difuzez în culorile pe care deja le-am pus la ochi. Asta este tehnica mea, pentru mine asta a funcționat întotdeauna și cred că va funcționa și în continuare. N-are de ce să nu funcționeze. Nu prea știu, sinceră să fiu, la câte glittere frumoase are paleta asta, nu prea știu ce să aleg. Mă gândeam la ceva auriu. Cred că ar merge foarte bine cu nuanțele astea de maro așa cald. Ia stați că am văzut aici că n-am blenduit suficient. Să știți că eu mai am din astea random când mi se pare că nu e ceva perfect și las ce făceam ca să repar acolo, să nu se vadă ciudat. Și acum o să vin cu nuanța aceasta de auriu. VV se numește, este un auriu, dar nu din acela auriu. E cumva spre arămiu. Și îl voi aplica cu degetul pe centrul ochiului și în partea asta. Cam așa arată momentan. Vreau să mă șterg întâi pe deget, pentru că acum eu o să vin cu o pensulă, aceasta cu care am blenduit și marourile, și o să iau fardul celălalt, mai roșiatic așa, ca să-l unesc aici pe ăsta. Iau și din cel pe care l-am aplicat ca să se piardă între ele.
Fac la fel și pentru ochiul celălalt. E foarte ciudată textura glitterelor ăstora pentru că sunt mai mari particulele de sclipit și se simte la deget. Iar pentru interiorul ochiului o să vreau să vin cu pensula cu care am luat rozul deschis și o să iau particulele acestea argintii, care sunt mult mai fine, să le unesc aici așa cu partea asta. Și acum vin iarăși cu rozul pudră. Să unesc perfect. Și mai vin o dată aici cu fardul acesta cu sclipici, că mi se pare că l-am... Mamă, să știți că sclipiciul ăsta are foarte mult fallout. De asta necesită o bază, pentru că sunt bucățile foarte mari. Și dacă nu... Ia uitați ce am făcut pe zona asta, nu știu dacă la voi se vede, dar la mine se vede foarte rău fallout-ul. Și o să vin iar cu nuanța nu cea mai închisă, dar nici cea mai deschisă. Pe zonele astea. Și cu pensula curată mai blenduiesc o dată. Sper că voi n-auziți zbor mașina aia, pe care eu o aud foarte, foarte tare în momentul ăsta, sincer. Se aude extraordinar de tare. Sper că microfonul meu a oprit cumva acel sunet. Aș mai vrea să mai aplic glitter, motiv pentru care o să vin pe o pensulă și o să aplic niște setting spray din acestea de la Charlotte Tilbury. O umezesc foarte bine ca să iau glitterul acesta, pentru că este cam uscăcios din punctul meu de vedere. Nu știu dacă vouă vi se întâmplă, dar mie niciodată nu-mi place cum îmi iese machiajul la ochi până în momentul în care îmi machez și tenul. Mi se pare tot timpul că arată horror. Și credeți-mă că o să vedeți diferența în momentul în care o să-mi machez și restul feței. Vreau să vin cu o pensulă de genul acesta mai rotundă și super precisă. Să iau alb și să pun fix aici în interior. Și mai vreau să iau un șervețel. Stați o secundă că n-am unde să las paleta. Să vin cu o dischetă, de fapt nu, haideți că iau un șervețel din acesta demachiant. Să-mi șterg fallout-ul de pe față, de sub ochi, ca să pot să-mi machez zona de sub ochi. Gata. Uitați-vă ce ten sensibil am, cât de repede m-am rășit, că am șters un pic cu șervețelul. Și o să vin cu pensula aceasta, nuanța cea mai închisă pe care am aplicat-o, și o să vin aici sub ochi.
Trebuie să fie mereu unită zona de sub ochi cu codița. Acum încep să deschid nuanțele. Și o să vin cu pensula cu care am aplicat rozul și aplic tot rozul. Și o să accentuez cu alb colțul ochiului. Din păcate, pensula asta săraca, ia uitați-vă în ce stare a ajuns. Am de foarte mult timp, dar este foarte bună, este una din preferatele mele. Asta e și motivul pentru care încă n-am renunțat la ea, dar cred că ar trebui. Și acum vin cu șervețelul și șterg surplusul de sub ochi. Da, înainte mai unesc aici, că mi se pare că nu e unit perfect. Gata. Șterg surplusul, fac dunga perfectă. Am făcut la fel și pentru celălalt ochi, cam așa arată machiajul ochilor. Haideți să îmi machez și tenul și revin imediat la voi. Și cam acesta este machiajul care mi-a ieșit cu paleta de la Huda Beauty Icy Nude. O să dau imediat și un close-up. Sper că v-a plăcut machiajul meu de astăzi cu paleta Icy Nude de la Huda Beauty. Ne vedem în episodul următor. De asemenea, vă mulțumesc pentru like-uri, pentru subscribe-uri și pentru că sunteți aici și îmi vizionați clipurile. V-am pupat!